Pură până nu mai. Ulei? Și mie lângă asta gust. Aduceți niște cartofi la Mega, că nu mai are acolo. Cum mai sunt cartofi? Curățat, nu mai sunt cartofi. Ne trebuie paleta. Andreea, nu, dar păi eu zic să-i dau frate. Nu te binecuvântează, frate Alex. Amin și pe tine. Zâmbește. Asta nu a fost bună Mega, nu da bine la imagine. Mega, uite ce cartofi. Nu ești un trei! Ulei n-aia galbenă. Aici ai golesc aici? Dar nu mulți. Lasă, că și pământul va trebui. Mega, eu mă duc la Să-și plasa aia primească să partea și pământul. Băi, Iulian, Da, bă, nu fugi, ține-mă asta. trebuie să mangiare ceva. Tu-ți caută plimbă. Asta nu deau pe toate. Stai mă un pic să iau pe tot, după aceea ăștia sar de numai. Și mai nevați, facă de greu să ia din ăsta.